Directiva votată de parlamentarii europeni care intră în vigoare săptămâna aceasta recomandă bancherilor să modifice și dobânzile la credite odată cu schimbarea monedei. Asta speră și Ana Maria Masud, care plătește lunar o rată de 700 de euro pentru un apartament luat în 2007. Am credit în euro, dobândă 5,95%. Dobânzile la lei sunt mult mai mari. Dacă mi se va impune o dobândă de 12-13%, nu cred că voi opta pentru așa ceva. În plus, conversia creditului din valută în lei se va face la cursul de schimb din ziua depunerii cererii și nu la valorile din 2007-2008, când un euro costa mai puțin de 4 lei. Este posibil ca la o conversie clientul să iasă ba chiar în pierdere și nu în câștig. Foarte mulți au trecut și au acceptat aceste conversii din euro, franci sau dolari în RON pentru a evita un posibil risc valutar viitor. Directiva europeană trebuie transpusă în lege de autoritățile din România în cel mult 2 ani, iar guvernul poate lua inclusiv decizia denominării, adică revenirea la cursul din momentul aprobării creditului, spun juriștii. În acest moment, dacă vreți să schimbați moneda creditului din euro, franci elvețieni sau alte valute în monedă națională, băncile tratează această cerere ca un nou împrumut, adică vă pot solicita noi garanții, acte și adeverințe de salariu. O altă recomandare a directivei europene cere băncilor să găsească rezolvări amiabile în cazul celor care nu își mai pot plăti ratele și să întârzie executările silite. În România, peste 700.000 de persoane au restanțe la plata creditelor.